Neînvinși pe teren propriu în actualul sezon, viitorul Șimian s-a recunoscut sâmbătă înfrântă în duelul avut în cadrul rundei a patra din play-off în fața celor de la ACSU Filiaș. Vizitatorii au dominat prima repriză, însă în actul secund gazdele au echilibrat jocul și puteau să dea lovitura în minutul 83 când șutul lui Rupa a lovit bara. În ultimele minute, Filiașul a profitat de precipitarea gazdelor și a reușit să dea lovitura de grație în minutul 8 al prelungirilor. Daniel Rogoveanu a trimis un lob din afara careului mare. Înfrângerea la ultima fază a fost digerată cu greu de cei de la Șimian, mai ales că în acest an învinsese Filiașul de 3 ori în campionat și odată în Cupa României. Nu cred că meritam o înfrângere, cred că cel mai echitabil era un rezultat de egalitate, având în vedere că a doua repriză am condus jocul majoritatea timpului, dar fără a ne crea foarte multe ocazii de joc. Am avut o bară la Rupa în care puteam marca, am mai avut câteva ocazii, însă nu am putut marca, iar pe final de meci dintr-o greșeală am primit un gol care practic din ce nu s-a mai anunțat nimic, dar asta este la fotbal, mergem mai departe. Sper să avem mai multă liniște în viitor în vestiar și să ne putem face treaba, pentru că e păcat că am muncit un an de zile și să stricăm lucrurile acum pe final. Principalul mehedințenilor a admis că echipa sa a avut cea mai slabă prestație de pe teren propriu, mai ales pe faza ofensivă. Din punctul meu de vedere, nu a fost foarte slab defensiv, însă nu am contat suficient pe faza de atac. Nu știu, am fost previzibili, am fost moi, n-am avut suficientă viteză. Nu am stat foarte mult în jumatea adversarului, ceea ce ne-a făcut să nu marcăm. După acest eșec, viitorul Șimian a rămas cu 40 de puncte și a coborât pe locul 4. În continuare însă, lupta este strânsă pentru primele două locuri. Ghiroda este lider cu 45 de puncte, Filiașul a urcat pe 2 cu 42 de puncte, iar Deva, următorul adversar, e pe 3, la egalitate de puncte cu Șimianul. Duelul este programat vineri pe stadionul municipal din Severin.